să filmezi eu, nu. Filmez, filmez. Bună ziua, sunt Emilius Talent de la Presa Călugăren. Sunt aici cu domnul? Cu domnul? Nu, am crezut că luați-l pe domnul acum la interviu. E băgat de nehui de lumea, nu pe noi, pe polițiști, că oricum să mâncați de cancer. Hai să protestăm. Vă rugăm să ne spuneți, ia liniște, liniște. Vă rugăm să ne spuneți, domnul polițist, cu ce echipă de fotbal țineți, Steaua sau Dinamo? Steaua, mu e Dinamo. Vi salut. Nu e Dinamo. Purcați, de pula să ne luați. Câini, purcați, de pula să ne luați. Ce ne jucăm, să le luăm familia. Dai, băgat! Nicușor, dă chit. Dai, rupe ficat! Dă chit, spune lui Nicușor să dea chit. Dai, chit, bă, futu-ți copilul, mă! Ăsta în alb, ăsta în alb, ăsta în alb, ăsta în alb. Ia, zi! Ia, lua, ești amuzant și pula apa. Ce vrei, mă, ce comentezi, mă? Colegul!